Bine v-am găsit la acest nou unboxing. Ce vreau să vă prezint astăzi? Acest vagon produs de amintiri feroviare, vagon de pasageri, de matricula CFR, clasa 1. A apărut destul de recent, aveți aici codul, vagon tip AVA 200, epoca 6, codul 20.026. Bun. Mai am acest set de două vagoane în schema de vopsire expres, tot epoca 6, tot amintiri feroviare, erau în două clasa a doua și am zis că de ce să nu iau și un vagon clasa 1. Bun. Cutia este aceeași, după cum vedeți, tipică amintiri feroviare pentru vagoane. Să vedem cât de ușor este vagonul de aici. Bun. O hârtiuță de instrucțiuni, care cred că este aceeași ca pentru alte vagoane de acest tip, AVA 200. Să vedem cum se prezintă acest vagon. Aici o pungă de accesorii cu furtune, anumite piese, chiar și cuple. O poate în aceste piese, la celelalte vagoane AVA, dacă le lipeați pe boghiuri, restricționau puțin mișcarea boghiului, deci doar pentru cei care aveți curbe foarte mari sau dacă vreați să le expuneți în vitrină. Și acum vagonul. Iată. Prin ce diferă acest vagon față de celelalte vagoane apărute până acum, sau ce am eu, este o schemă expres, dar puțin diferită. Tot așa, dungă gri, corpul vopsit albastru, dungă gri la nivelul geamurilor cu alb, doar că aici, după cum vedeți, acestea au un fel de semilună. Amintiri feroviare am mai scos și două vagoane de clasa a doua, tot cu această schemă de vopsire. Din câte am văzut eu, aceasta este prima schemă expres. Așa au fost vopsite primele. Bun, să scot vagonul din ambalaj. Iată. Față de celelalte două vagoane, le mai arăt o dată. Acestea au acoperișul albastru, acesta are acoperișul gri. Deci deja o variație pe lângă această semilună. Cum se prezintă vagonul? Se prezintă foarte bine, cu vopsire foarte clară, tampografiere, foarte multe detalii aplicate în partea de jos și foarte clar. Cu boghiurile foarte detaliate. Acesta a fost una dintre modificările aduse de către amintiri feroviare la vagoane. Pe vagoanele vechi, doar lungimea boghiului era marcată, 2,5 metri dacă nu mă înșel, în timp ce acestea au chiar și fabricantul boghiului, nu știu cât de clar se poate vedea, și mai au și alte detalii vopsite prin tampografie. Bun. Geamurile, un lucru care nu prea îmi place aceste vagoane, cum sunt ele făcute, sunt puțin fumurii. În realitate n-am văzut geamurile atât de închise la culoare. S-ar putea ca cu lumină pe interior să arate altfel. Bun. La capete avem ușile vopsite cu portocaliu, inscripții, luminile de fin de tren și, în mod normal, această platformă dintre vagoane ar trebui să fie mobilă, dar am avut surprize cu una dintre ele și n-aș vrea să o forțez. Din păcate, ce văd aici ca defect de turnare, se văd aceste două protuberanțe de plastic și se văd și pe vagoanele vechi, mai vechi adică. Bun, pe interior nu se poate vedea mare lucru, v-am spus, geamurile sunt fumurii, se pot vedea însă scaunele dispuse în așezarea de clasă 1 și anume pe această parte un singur rând de scaune, timp ce pe această parte sunt două rânduri de scaune. Ca geamuri, din câte îmi dau eu seama, este la fel ca și celălalt de clasa a doua. Pe dedesubt, aceeași tip de detalii, cu lamele colectoare de curent. Pe celălalt vagon, din câte mi-aduc eu aminte, erau vopsite și nu se vedeau, nici pe acesta nu se văd în timpul rulajului, chiar dacă este cupru nevopsit.
Avem și cupla cinematică. Bun, ce v-am spus, acoperișul este gri. O să scot și unul dintre celelalte vagoane să facem și o scurtă comparație. Iată, acesta este vagonul de clasa a doua. Nu știu cum să vi le arăt ca să le vedeți pe amândouă. Bun, v-am spus deja, acoperișul are culoare diferită. Ca lungime, el ar trebui să fie aceeași lungime, standard. Boghiurile sunt la fel, doar că acestea de la vagonul nou sunt mai detaliate prin vopsire. Altă diferență ce mai văd, la acest vagon avem aici plăcuța de destinație, care la aceste vagoane vedeți că imită un fel de afișaj digital. Bun, ce mai este specific la acest vagon? Are instalație specială pentru persoanele cu dizabilități. Vedeți aici semnul specific. Bun, despre acest vagon, din câte am înțeles, au fost retrase de către CFR o bună perioadă de timp și au fost reactivate destul de curând, începând cu anul 2019, ele fiind produse la Astra Vagoane Arad. Și ele au fost vopsite începând cu anul 2019, noua schemă de vopsire expres, adică aceasta, care are dunga completă gri de la un capăt la altul. Și din câte am văzut eu, inclusiv acest vagon a existat cu această schemă de vopsire doar până anul 2020. Nu știu dacă se poate vedea pe aici pe undeva. Stație de domiciliu Grivița, din câte văd eu, ar avea revizia undeva în anul 2011. Tot epoca 6 se încadrează, dar dacă vreți să formați o garnitură mai recentă cu acest tip de vagon, cred că mai există unul sau două vagoane în această schemă de vopsire. Din câte am înțeles, au fost produse 19 astfel de vagoane de către Astra Arad, mă scuzați. Bun, ce altceva să vă mai arăt? Tampoanele sunt funcționale. V-am spus, și această plăcuță, în mod normal, de trecere între vagoane ar trebui să fie mobilă, dar n-aș vrea să o forțez pentru că am avut surprize cu una dintre ele. Bun, și altă diferență, v-am spus la interior, iată acesta, în cabină, nu știu cât puteți să vedeți, cât mă ajută lumina, sunt câte două scaune pe fiecare parte și cu o măsuță între ele. E bine, acesta, după cum vedeți, interiorul se vede parcă ceva mai bine. O dată culoarea este mai deschisă la interior, sunt scaunele verzi cu bej și măsuțe bej, în timp ce acesta nou, are geamurile puțin mai închise la culoare. Fumurii, se văd scaunele vișinii, dar podeaua se mai vede deschisă la culoare, dar alte detalii nu mai sunt la fel de vizibile. Bun. Sper că v-a plăcut această prezentare și vă aștept la următoarea prezentare.